Salut! Pentru un bilet la Galant, ne arăți cât poți face cel mai multe exercițiile tale favorite? Acum? Da. Hai că da. Cu ce vrei să începem? Cred că squaturi. Bun, arată-ne unde și mergem. Hai să mergem. Perfect. Wow! Cu câte kilograme ai făcut? Cu 80 acum. E maximul tău? Nu chiar. Mai poți? Da. Ce urmează acum să faci? Deadlift și Cu câte kilograme? voi face cu 130. Nu cred, chiar vreau să văd, sunt foarte curioasă. Haide, chiar sunt foarte curioasă. Acum ce facem? O să facem leg press cu 300 de kg, un PR. Ești pregătită? Sper. Felicitări, ești chiar o sportivă adevărată și ne bucurăm foarte mult că o să avem așa invitați. Poftim biletul, felicitări! Mersi. Și nu uitați, sportul este foarte sănătos. Galant vă încurajează să faceți sport zi de zi. Ne vedem la